Borcănaș de Nutella, dar înăuntru are cafea. Borcanul ăsta de Nutella e mai mic decât o ceașcă de espresso. Efectiv e minuscul. Și din câte se poate observa, mai este chiar puțină Nutella înăuntru. Hai să facem o cafea direct în borcănașul ăsta să vedem ce gust are cu Nutella care mi-a rămas înăuntru. Dacă mai ține minte cineva, a mai făcut cafea cu Nutella vreodată? Eu nu mai știu. Pentru că am observat că voi de multe ori țineți mai bine minte decât mine ce clipuri am făcut. În orice caz, și dacă am făcut, sigur într-un borcănaș de ăsta. Uite ce frumos arată. Și acolo încă mai am celofan. Avem cafea într-un borcănaș minuscul de Nutella. Aici avem un espresso extraordinar de... Cum vă pot trimite mirosul prin telefon? În afară de foarte bun, nu-mi dau seama ce ar putea să fie cu asta. Am zis, dacă nu vrei, tot îi dai gât la asta, că e puțin. Bă, n-am crezut că o să recomand asta în viața mea, dar dacă găsești borcănașe de astea cu Nutella, cumpără-ți, mănâncă Nutella, că e pentru o felie de pâine și dă drumul la cafea înăuntru. Nu o să regreți. Știți că